Bună, bună, dragi prieteni! Din nou la datorie aici pe baltă. Tot pe balta care am fost acum câteva zile. Mai exact 3 zile. Se vede, baltă. Din balta mare de acolo se face canal. Tot ca o baltă, că e 60-70 de metri până în Albufera. Frumos peisaj. M-am îndrăgostit de locul ăsta. Asta e a 3-a oară care sunt acum pe el. Adică pe balta asta, pe apa asta. Mă duceam în partea ailaltă la vreo 6-7 km, la Bărci, acolo unde știți voi. Și să prepar un pic de nadă astăzi. Vedeți cum e afară. E norat. Tot cerul e norat. Acum nu știu ce va fi. Dacă o ploua, o ploua. Dacă nu ploua, asta e norocul meu. Și am niște pelete de 4 mm roșu. Vedeți, peleți. Și mai am una crap, în spaniolă, de culoare gălbuie așa, culoarea porumbului, dar e mai multe cereale. Și am să prepar niște peleți de ăștia. Să vă arăt pe camera aici, ca să vadă. Am să pun 2 mâini așa de pelete. Ce frumos miroase! Am să pun un pic de apă peste ei. Și acum am să pun peste peletile ăsta un pic de nadă din asta la altă. Nu o să fac multă. Cam o jumătate de punguță. E timpul cam urât și nu știu ce va fi. Până mă pregătesc eu și trage apa necesară. Și am să mai fac un pic în asta la altă și am să o sitez. Și o să pun jumate de aici care am preparat pelete cu nadă. Adică jumate din asta o să răstorn peste asta la altă care o sitez. Adică mai fac aici. Am mai pus aici o jumătate de punguță. Spăl și un pic pe mâini. Așa. Deci asta e gata. O peletii. O las și pe asta vreo 10 minute, un sfert de oră, așa până mă instalez eu aici cum trebuie, că am multe catrafuse cu mine. Așa e când este la lansete, la feederele, la astea. E multe, nu-i ca la băți. La băți ai luat, bățul ți-ai luat minciogul, o bucată de pâine cu colorant ăsta alimentar și hai la pește. Mai pun un pic. Și o să revin, dragi prieteni, în 10 minute, un sfert de oră. O să o sitez pasa după ce trage așa cum trebuie. Și revin imediat. Am revenit, dragi prieteni. Am citat un pic din ea. Se vede. Pufoasă. Dar treaba e că a început să picure. A început să picure și e problemă. Nu pot să stau, că dacă plouă în cameră, mă udă. Vedem, dacă începe mai tare, nu cred că o să mai stau și o să plec. Și ia să vedem cum stă să vedem cum stă nada noastră pe metod.
Numai puțin. Să vedem dacă stă bine. Unde e încărcătorul ăsta? Deci dau la un pop-up roșu. Ăsta e de fresa. O să pun multă nadă. Da, și de perfect nada. Fără să o strâng în palmă, fără nimic. Și de perfect. Să colează bine. Și revin imediat cu prima captură. Cred că a venit și prima trăsătură. Da. Ne-a luat boțul după tripod. Nu știu ce e. Un caraș, ciotan, nu știu ce e. A venit trăsătura foarte repede. Da, un ciortanel. Un ciortan. Un ciortanel frumos. Frumușel ciortan. La pop-up, vedeți? Pop-up roșu. Fresa. Primul. Am spart. Da. Opa. Cred că e un ciortan ceva. Da? Ciortan. S-a băgat aici. Da? Un ciortanel. Frumos. Ce trage. Hop, hop. Da, un ciortan. Ciortan frumos. În sfârșit a venit și trăsăturile. A doua trăsătură, al doilea ciortan. Frumușel. Frumușel ciortanul. În sfârșit a venit și a treia trăsătură. E tot un ciortan. Un ciortan frumos. Luptător. Aici e pești vioi, luptători. Un caras. Un caras. Aici că e ciortan de caras. E un caras.
M-am înșelat. Caras frumos. Frumos. Cred că e la ea. A slăbit-o. Da, e la ea. Hop, hop, hop. Da. Cred că e un ciortan ceva. A slăbit-o și pe urmă a tras tare. Ați văzut, nu? Face vârf. Să-mi doaie. L-am adus aici la mal. Caras. Au câta torpila de caras. Cred că are 1 kilogram. La 100% are 1 kilogram. Uitați câta felie. Feliuță. Că nu iese acum. L-a prins de falcă. Uite câta carasul. Frumos. Da, e la ea. Hop. Cred că e vreun ciortanel ceva, că nu-i mare. Da, ciortanel. O lisă. Pește răpitor la pop-up. Incredibil. Incredibil. Pește răpitor la pop-up. Pește răpitor la pop-up. Uitați, pește răpitor la pop-up. Da, e la ea. Hop, hop, hop. Da. Cred că e un ciortan. Da? E ceva frumos.
Ce-o fi de nu? Da, un ciortan frumos. Mă gândeam că e vreun caraș. Din păcate e un ciortanel. Ciortan frumos. Un ciortanel avem aici. Un ciortanel frumos. O trăsătură violentă. Cred că e vreun ciortan ceva. Da. Nu-i caras, e ciortan. La cum trage. Să vedem ce e. Aici e surprize. Ha? Un caras. Un caras, dar foarte mare. Un caras mare. Un caras baban. Carasul. Am înțepat bine. Cam atâta pentru astăzi, dragi prieteni. Vreme urâtă. M-a plouat în vreo 3-4 reprize. Uite ce e în spatele meu aici. S-a mai înseninat aici de vreo oră. Mi-a făcut nervi. Asta e. N-a fost cu... Am fost eu ambițios, am plecat, era urâtă vremea și am zis că poate iese soarele. Dar a ieșit acum și acum m-am cam plictisit să vă arăt și ce am aici la paporniță. Exemplare frumoase de caras. Eba! Ca ce frumos e! Ce bătăioș e! Dar nu pot să-i pun aici. Hai mă, stai aici. Stai mă aici. Nu vrea să șadă. Uitați. Un ciortan. O lisă de asta. Nu știu cum îi spune la peștile ăsta. Un caras frumos. Cam atâta, vă pup, până data viitoare, toate cele bune. Să le dau și drumul.
Au, ce carași frumoși! N-am vrut să mănânce astăzi ciortanul. Peștele meu astăzi vizat era ciortanul. Au, s-a agățat aici. Mamă! Ce agățătură! Incredibil! Incredibil! Am rezolvat-o.